pentru ce ai făcut tu acum cu mine. Băi, suferi, ești în suferință, ți-ai pus melodie și ai pus alea că te-a luat când ți-ai văzut-o pe Alien. Băi, tu cum gata, din acest moment s-a terminat totul. Asta melodie, cum ai văzut-o acolo, că nu te mai ia somnul, că suferi, ai pus inimioare și punct. Băi, tu ești un râs, ăsta ești. Asta ești, când îți dădea aia sloboaze, nu mai erai tare. Cu mine ești tare în gură, pe mine mă înjur de bunătate și de respectul meu care ți l-am dat. Nu ți-e rușine ce ai arătat pe față? Măi, nene, de ce nu faci ceva? De ce n-ai făcut ceva? De ce mai ținut tu pe mine așa dacă tu ești în suferințe? Și tu tu ai postat melodie cu puncte, de ce ai? Dar ce ai pus? Pentru ce ai pus? Să vadă că ai suferit, că nu mai ai somn, nu? Tu ai...